Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod din seria noastră de Faction. Înainte de a începe acest videoclip, vă rog să vă uitați și pe canalul Dark Angel. El nu este de această dată cu noi, dar merită și el sprijin. Știu că am spus că nu o să mai mă joc pe acest server. M-am enervat atunci foarte, foarte rău. Însă am zis, hai mă, nu, să nu fiu chiar așa, să închid seria sau să o luăm de la început. Și uitați-mă din nou. Ok. În acest episod vreau eu să spawn. E lag? Nu e lag. Ok, e puțin lag. Ieșire, unde e ieșire? Vreau să căutăm un loc de casă în mijlocul mării undeva, habar n-am. Am făcut 3 băci. Am făcut mai multe pentru că m-am mai buguit odată și am murit. Lol? Asta nu-i shop-ul. Ok. Așa. Se pare că am mai luat din lava aceasta. Au distrus ăștia spawn. Nu e chiar spawn, e... Da, spawn-ul din The Faction. Nu știu cum de au el să-l distrugă în halul ăsta. Ok, eu sunt cam neîndemânatic. Așa, hai. Ok. Nu... Ok. O inimioară. Nu. Spawn. Prima dată mergem la shop să ne cumpărăm ceva de mâncare. Unde e shop? Chiar dacă nu avem atât de mulți bani, ne trebuie puțină mâncare. Ok. Mâncare, unde scrie mâncare pe aici? Brewing, porțiuni, cultivate, mâncare aici. Ok. Să vedem cam cât costă. Vreau ceva care dă consistență. Vreau avem ce? Un pește, cumpăr. Ăsta dă ceva. 1, 2, 3, 5. Ne dă 5. Ok. Mâncăm un pește. Aș mai cumpăra ceva. Ce să mai cumpăr? O plăcintă. Pac. Băi, dă-mi plăcinta, băi. Băi. Nu vrea să-mi dă plăcinta. Este așa. Mai money. Ok, avem bani. După plăcinta. Băi, ești țigan? Nu-mi dă plăcinta. Ok. Ce să cumpărăm atunci? În loc de plăcintă cumpărăm un fusec. Nu merge. Ajunge atâta. Hai să ieșim. Cam zăbovit așa. Diverse, nu, încolo, nu? M-am rătăcit. Aici, la ieșire. Văd că acum nu mai e așa. Mai am lag când spar blocuri. Plecăm. Sau nu? Sau plecăm. Ok. Mi se regenerează și nouă viața. Bă, eu zic să mănânci ceva, că ești cam amețit, ești cam negru la față. Îl bat pe ăsta. Mă enervează. Oare am voie să bat? Are pickaxe. Pac. Lol, ăsta nu știe că sunt în spatele lui? Ok, știe. Are lag. Sau eu am lag. Ok, cred că eu am lag. Dar nu mai pot să mai... doar acolo puteam să dau în el. Ok, plecăm. Nu avem nevoie de bătaie. Noi nu suntem... Iar era să cad. Dar ce au făcut ăștia aici?
fratele meu. Pe unde aș putea și eu să ies? Era ea să o pățesc. Să găsim apă acum. Vreau să plec pe apă pentru că în mijlocul oceanului nu s-ar gândi nimeni. Adică sunt, vă dați seama, în toate locurile. Ok, în partea aia, în deșert, n-am cum să găsesc apă. Pe aici, pe undeva, prin biomul ăsta de iarnă, suntem noi. Biomul acesta. Nu. Ok. Am crezut că gata. Da, oricum, cred că puteam să sparg. Și sper să găsim ceva. În acest episod doar o să explorăm pentru un nou loc de bază. Ok, apă. Te rog să nu te buguiești. Te rog. Uite, deja s-a dus. Ok. Hai bă, ieși. Doamne, uite. Ce parc. Ok, așa. Plecăm în direcția aceea. Pe aici. Sper să dăm de ceva bun. Ceva bun. Oricum vreau să merg cât mai departe de spawn pentru că pe aici sunt o grămadă de oameni aproape de spawn și nu... Da, iar m-am buguit. Dispar bărcile, dar nu știu de ce. Oricum am lemn la mine să mai fac, așa că... Vedeți? Aici a mai fost cineva. Eu zic să mai fac bărci. Pentru că vedeți cum se buguiesc. Vedeți, vedeți, vedeți? Mai facem niște băci. 1, 2, 3. 3, 2, ok, nu s-au pus. Nu s-au tecuit. Cazi. Ok. Ne îmbarcăm. Deci asta e fața, da? Trebuie să ne întoarcem. Întoarcem. Am pus și pe cealaltă, așa? Da. Ok, acum. Asta e. Vedeți, ați văzut un crafting table acolo, deci și altcineva a luat aceeași metodă ca mine. Oh, cred că știu chestia asta. Cred că știu. Ne apropiem puțin. Bă, dacă pot să deschid chestul. Nu e. Sau poate e. Am mai încercat eu odată să caut un loc și am dat fail, aveam două băși la mine, prima a dispărut, n-aveam lemn, aveam pickaxe de diamond, l-am pierdut, nu știu ce. Hai mă, serios. Bă, voi vă bate joc de mine? Doamne. Unde are ăsta baza? Sau unde a avut baza? LOL. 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 Unde au făcut ăștia baza varză? Varză. Ok. Nu am unde să pun parcă. Mergem acolo. Opa. Așa să stau și eu mai bine. Ok. Ok. Mă enervează bagul ăsta. Foc. Foc. Asta ori a fost de cineva aici. Ori. LOL, ce bază șmecher are ăla. Bă, dacă și tu dispari. Hai. Întoarce-te. Întoarce-te așa. Vreau să merg neapărat să văd ce e aici. Pot să intru? Nu, mi-e frică, nu vreau să intru. Ok. Apare, nu-i nimic.
Ne îmbarcăm. Abaie, lol. El se bază și astuia. Aha. A, deci există obsidian. E bine. Mergem pe aici. Sper că nu din partea asta am venit. Doar că, știi ce cu acele gropi? Imense, sunt zăcăminte de lavă. Ok, bravo. Nu mai vreau. Mai îmi lași în aici nimic altceva. Nimic altceva. În afară de apă și mlaștină și savană. Oh, uite-l pe ăla. Aș putea să mă duc să-l bat. Să-i fur tot ce are. Așa asta și o să fac. Cred că a văzut ceva. Sau se ascunde. Te ascunzi, da? Unde ai intrat? Lor să-mi... Ai intrat aici? Ok. Ce avea? Nu avea chestii multe. Parcă avea pickaxe de diamond. Ok. Buguri ceva, buguri ceva. Ah, ok, l-am luat. Pickaxe de diamond. Hai, hai, lasă-mă să urc. Bă, lasă-mă să urc. Bă. Ia uite. Ia uite ce lag e. S-a teleportat ăsta înapoi. Apoi, probabil de nu m-a lăsat. Come... A. Ha. Na, fraiere. Mai dai acum în mine. Home F. Mai dai acum în mine, fraiere. Am mai luat un pickaxe de diamond. Bă, n-am mers degeaba. Nu am mers degeaba. L-a explorat. Ăsta nu e al meu, ăsta e al meu. Ok, am luat și mâncare. De fapt am cumpărat mâncarea. Păi, până data viitoare, eu am fost The Legend. Nu uitați să apăsați butonul de like. Bye bye.